Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou episod de Far Cry Primal. Hai să vedem ce misiuni să facem și noi acum că le-am completat pe alea, le-am făcut și lor acasă. Poate mai găsi eu animale de alea pe drum ca să așa. Ia, hard, medium și ce cere asta? O XP, world population, XP. Și pe unde mai am misiuni, că nu știu. Mai am una aici în nord, care e very hard, deci nu mă bag. Și una aici la mama dracu. Hai să o facem. La care o putea ajunge mai repede cu fast travel, nu știu. Păi cred că mă duc la asta și apoi mă duc să iau și asta. Să iau campfire-ul ăla. Mai iau și o teritorii de acolo din nord, că... ar cam fi cazul. Ok. E bine că acum pot să călăresc animalele. Vino încoa. Vino încoa. Ia. Piei aici, ce mai e? Piei de animale. Mie merg niște piei de animale. Cave bear skin. Gata, cred că acum pot să mai craftez o casă, da. Hai să dau repede o fugă până acasă să... deci village. Ce mai pot să upgradez? Casa lui Boșorogul ăsta. Hai că dau o tură până înapoi în sat să... upgradez casa și... că se aude... se aude de afară cum vorbește careva. Yay. Bine, dracu, că nu sunt București acum, că nu filmez și să stau în București, că așa că sigur s-auzea pe fundal numai toate porcările. Bă, dar care țipă, mă, frate, pe stradă? Au nebunit ăștia. Ok, se fac lu' ăsta căsuța. Căsuța noastră, câmbușor de nebunii. Upgrade. Așa, ține asta mâna așa. Zici că e colo, respect. Că la vorbește așa. Poc, mi-a mai dat niște XP. Bun, hai să văd, două puncte de XP, ce să le bag. Craft 2, nu știu ce, așa. Da, bă, ia să văd ceva. E, acum pot să fac mai multe, de n-am piele de animal, n-am piele de animal, n-am nevoie. Altă viață acum. Pot face bombe de-astea. Ia să fac aia cu buvnița. A, dar n-am destule. Nici nu știu. Păi cred că de-asta, că văd că piele de animal nu prea pot să găsesc. Două momente nu-mi trebuie. Ce mai am pe aici? Sau în ce mai bine să-l fac pe ăsta ca să-mi dea câte un skill point în plus. Takedown-uri. Nu prea folosesc eu takedown-uri. Hai, dăm skill-uri de-astea de bătaie. Și încă unul. Poc. Gata, și acum o să am nevoie de 4 puncte ca să mai bag o bară de-asta de HP. Hai să mergem înapoi aici. La, cum o cheamă? Izila? A, Saila. De unde, atunci de unde știu ceva cu Izila? Habar n-am. M-am tâmpit de tot. Bun, i-am făcut un nebunul ăla fără o mână casa. Trebuie să vină și să ai bărtutul imediat. Hai că vine. Să încerc să mai cobor și-o pe aici. Du-te pe ăla. Ia să încerc să mă bat și-o. Și ăsta, iac. Ok, am omorât un animal ceva. Hai că omorât și aia. Și parcă trebuia și piele de lup. Wolf skin. Ah, gata, mai pot să craftez o casă ceva. Stai, sânge. Hai să mai după sângele ăsta. Ok, și pe unde s-a mai dus animalul ăla? Nu știu. Ok, right. Hai, da, viteză. Nu m-ar întoarce să mai craftez ceva. Craftez la sfârșitul clipului. Craftez, construiesc ceva acolo. Poți să le iau pe astea din mers? Ia. Ia, mă, că poți să le iau din mers. Asta e interesant. Auci. Hai, da. Păi ce, mă, numai pe medii doi poți să călărești. Urși și tigri. De fapt, și ne-am urși, mă. Pe tigri, nu știu.
Da, în fine, nu contează asta. Nu pot să unde. A, sunt niște lupi. Săracul animal cât obosește. Măcar am și o viteză ca lumea cu animalul ăsta. Așa, dăm și cu capul bolovan. Ia stați o secundă. Dăm cu ăsta. Și set on fire. Gata, mă, hai. Să avem lumină. Accept. Așa. Și trebuie să mergem după... Și nu pot lua pielea de asta de animal. Ok. Hunter Vision ca să ce? Aha, uite pe aici. Îmi place cum de omul era mult mai... Îmi place gen cum erau oamenii primitivi cândva. Bărbatul, chiar că era bărbat în adevăratul sens al cuvântului, pentru că acum s-a ajuns să fii bărbat și să te pensezi. Dă-o încolo de treabă. The Bound Cave, peștera oaselor, ok. Search. A venit și animalul. Credeam că e altceva pe aici. Ia, un club. Da, văd ca un fulă, să înțeleg. Asta încoa. Asta cu jos cine ai, bă, e gheață? Da, bă, e gheață. Ia alte oase pe aici. Ful. Așa și... Ok, uite aici urme de pași. Dai. A, uite aici. Omiaka! Heal me. Takar, Guarsta, Pahur Tigri Shambi, Fakubi Takar. Ok, orice animal, asta e carde. Hai să dau și totuși un heal. Ia de și mănâncă. Uci! Un speriat! Oameni, o să-l moare. Da, arză de aflu. Nu te și omoară. Gata, mai mor și ăsta. Hai, mai mănânc o bucată de carne. Ok. Thank you, brother. No problem, bro. Ok. The Bound Cave. Peștera oaselor făcută. Oase rupte sau... Mă rog, mai pot? Hai să mai fac din astea că pot. Fac, dar astea să am destule. Săgeți, văd că am destule. Gata, am făcut astea. Așa. Nici nu știu ce mai țin momeli. Dar ce mi-ar mai trebui momelile acum? Map, hai să dăm pe mapă unde să mergem. Sau, astea mă, hai că să astea pe aici. E că mergem către restante și hai să eliberăm. Ba, campfire sau bonfire ce-o fi. Ia search. Alte oase. Hai că e bine că avem oase, că călămărie ta. Ia dăm cu ăsta. Ok, pe unde o fi ieșirea, că nu știu. Search. Green leaf. Nu știu pe unde ies. Uite că pe aici e bine. Hai, vino cu acea animal proț.
Bad ride. Nu e că dacă țin ăsta prins așa nu mor de frig, așa e și în The Forest. Hai să mai fac unul. Set on fire. Ok, hai cu bufnița să ne vegheze aici. Află că pe acolo e un gornist. Doar atâția. Ia prinde-l pe aia. Așa. Am mai luat un campfire. A crescut și populația. Hai că e bine. Încă 3 de ăștia. E ce avem noi în rewards de aici. Așa, lemne de lencoa. O să mai trebuie. Ia, acum pot să car mai multe plante. Ce să mai pizdos. Mă, dar câte plante avem. Nici n-ar mai trebui să caut plantele și astea, că îmi găsesc pe aici. Asta, uite, asta îmi trebuie, văd. Da, au început ăștia să-mi găsească, să întreb. Dar parcă aveam 50. A, probabil că n-a fost folosit la... cum se cheamă? Când am construit casele alea și de-aia. Și piei de animale, uite, una de monkey, de maimuță. Așa. Și un skill point, da, păstrez. Vreau să mă fac un adevărat luptător aici. Ok. Vin un coa. Right. Dăm frumos pe hartă și mergem la outpost ăsta. E aici în față, hai da după el. Dăm found ăsta, așa. Ci că-i pe hard. Cât de greu poate să fie? Nasol bă că nu s-au inventat niște gești și ceva ca să nu-ți fie frig. Animal fat. Flint. Hai să mă dau jos. Hai, du-te jos, du-te jos. Detașare. Mai muțe pe frigul ăsta? Ia să ducem bufnița. Stai mă, mai în față e, ok. Ne va pe vreunul.
asta înseamnă că vor fi multe băgați, sau cine știe. Stai că parcă era un ăla de grapple. Noi să mă duc și în partea aia ce e. Au unii nevoie de ajutor, dă-i în pana mea că nu-i ajut. Eu jos, trebuie să mă... Păi stai mă, ăștia înseamnă că stau în pământ, băgați. Ce m-am speriat. Lasă mortul că acum a venit și mamutul. Hai să-mi iubiu ăsta. Tu și... Ia dăm coace clubul ăsta. M-a atacat cu lanciul ăsta. Stați acolo. Așa. Și parcă erau doi iaci pe aici. Unul a plecat. Și-a venit al dracu, iac. Bă, dar m-a speriat să dea dracu. Bă, ăsta-i bug sau ce? Am, o fi ceva pe acolo, pe sus, sau... A, e doar o plantă. Înseamnă că-i peșteră pe aici să intru sau cum? Că nu-mi dau seama. Am ful așa, unde? Bă, deci nu înțeleg pe unde ar veni outpostul ăsta. O fi bug? S-a bugui mapa, abar n-am. S-o ăștia ori fi subterani. Să mă mai... Tot în vârf pe aici, ori fi pe sub pământ ăștia băgați. Cred. Alte explicații nu găsesc. Set on fire. Hai că eu stau acum și mă învăr pentru un căcat de aur prost, că nu găsesc eu. S-o fi pucuit în mapa. Și asta ar putea să fie, nu zic nu. Ia și o bucată de carne și... Iarăși iac. Ia prinde elanul ăla. Poate o să am nevoie de el. Da, uite. E de-aia de grapple pe acolo. Și cum ajung? Dar te trezești că o fi bug ceva, că nu-mi dau seama. Intrare prin munte la ăștia sunt. Go up. Și nimic. Înțeleg ce căcat o fi. Bă, ziceți-mi și voi mie în comentarii de ce nu e outpost-ul aici, că mi-arată că trebuie să fie un outpost și efectiv nu e. O fi un bug de la joc, habar n-am. Hai să mergem la asta atunci. Hai, heal beast. Așa, bravo. Ce ochi are. Bad right. Ok.
chiar cam viteză cu tigrul ăsta. Hai da, a, e o dată. Poate-o să fie și urmă. Da, nu înțeleg care e faza cu outpost-ul ăla de efectiv, nu puteam să-l văd. Ce căcat o fi pe aici, abar, nici n-am chef să mă uit. Hai că dau și pe ăsta cu capul de pereți. Pereți de bolovan, de ce e pe aici pe față? Acceptă. Șazdar pasat, Marș. Șazdar vor cui cer dau să... Stompul, da. Unde? Ok, pe aici. Poate mai aici. De unde? Dumnezeu, bă, te arunci. Headshot, bun. Right. Hai cu mamutul. Nu știu unde trebuie să-l duc, dar îl duce pe el. Niște se distrugă strata de porcărire. Hai da, rupem tot, nu iertăm nimic. Mișto că poți călări elefantul. Pardon, mamut, mastodon. Ce-o fi? Ok, și mai e în prima, ia. Ia veniți încă și vă zile, cu ce am aruncat. Mai unul? Deci, mă. N-ai ce face singur în motivul lui mamut, asta e clar. Deci e cu porcărie. Vreau și un mamut ăsta e companie să mă duc la școală cu el dimineața. Mă iau la întrecere cu autobus. Hai, primesc acum la XP-uri. Te duci, mă, fătuți rasă. Afară! Hai! Cum zicea Becali, Kipciu, afară! Mai e aici, hai, bagă viteză. Și pe unde mai e? Porcărie de-aia. Uite-o, mă. Gata. Hai, viteză, viteză. Serios? Nu trebuia să... C-
Cred că din cauza că mă băteam cu ăla și de-aia n-a trebuit să dau un mamut celălalt. Ai de capul meu. Și trebuie să iau de la capăt acum, serios. Luăm de la capăt. Hai să țin asta să... Așa e, să mă grăbesc atunci. Mai repede și ultima. Dismount, hai. Nu mai e fail acum. Hai, mama. Gata, am eliberat un mamut, e bine. Completed. Hai întâi să-mi aprind aici un foc. Așa că-i fric. Bun. Reward stash, ce mai am pe aici? Mai am ceva nou? Da, nu, astea cred că se upgradează o dată pe zi sau nu știu. Misiune prin zonă nu mai am. Deci outpostul ăsta nu înțeleg de ce nu mi-a apărut. Sau, stai. Cave. Da, mă, e în peșteră, ce ziceam eu. Și asta e în peșteră, dar nu mai am niciun chef de outpost-uri. Bag picioarele în ele. Haide să-i upgradăm lui ăsta casa. Că avem o casă de upgradat, am văzut. Și închem și episodul. Of, camera, mai eliberez outpost-urile alea. Mai fac și o XP măcar. Să mai îmi adaug o bară de HP. Așa, bun. Care e de făcut? Ia, am și la crafting ceva. Opa. Gata, mă. Gata, mă, nu mai trebuie să țin nimic aprins, că nu ne mai este frig. Mamă, văd că-mi trebuie piele de animale. O grămadă de piei de animal. E, am ce face off-camera. Și ce casă pot să... Sau nu... nu era de village, era de... crafting. Nu era de village. Ho, câta populație avem. E bine. Păi atunci închei aici off-camera, mai eliberez niște outpost-uri și fac pieile alea, să-mi pot să mai craftez chestii. Încheiem aici, eu sper că v-a plăcut. Vechea poveste, dați cât un cap în gură butonilor de mai jos. Și cam atât. Până data viitoare, ciao les.